Bine ai venit să înceapă aventura! Salutare, prieteni! Astăzi vă voi spune povestea fascinantă a ursului brun din România. Așadar, vă invit să pășim împreună în inima pădurilor din Carpați, acolo unde acest animal impunător își trăiește povestea. Îl vom urmări de când se naște, mic, firav, până când va ajunge să fie stăpânul muntelui. O poveste plină de mister, forță și aventură. Dar scrieți-mi în comentarii, voi ați avea curaj să întâlniți un asemenea colos al pădurii? Haideți să vedem împreună această aventură spectaculoasă. Habitatul ursului brun din România este unul dintre cele mai spectaculoase din Europa. El se întinde peste pădurile dese ale Carpaților, acolo unde munții ascund văi adânci, stânci abrupte și poieni ascunse. Pădurile de fag, brad și molid formează un acoperiș verde care oferă umbră și adăpost. Printre ele curg râuri reci și repezi, care străbat stâncile și se adună în lacuri liniștite. Iarna, munții sunt acoperiți de zăpezi groase, iar vara, pășunile alpine se umple de flori și fructe de pădure. În acest mozaic natural își găsesc locul și alte animale sălbatice, cerbi, mistreți, lupi și nenumărate specii de păsări. Carpații și pădurile lor sunt un adevărat sanctuar al naturii, unde sălbăticia încă domnește, însă defrișările lasă răni adânci în acest peisaj și pun în pericol animalele care depind de el, aducând o umbră de tristețe peste această lume odinioară neatinsă. În mijlocul iernii, într-un bârlog cald, ascuns sub rădăcini sau stânci, se nasc puii de urs. Sunt minusculi, orbi și fără păr, abia cântărind câteva sute de grame. Mama îi alăptează cu un lapte gras menit să-i facă să crească repede. Primele luni de viață le petrec lipiți de ea, în întunericul protector al bârlogului. În tot acest timp, mama trăiește doar din rezervele acumulate toamna, sacrificându-se pentru ca micuții săi să supraviețuiască. În aceste săptămâni, bârlogul devine întreaga lor lume. Puii scot sunete slabe, iar mama îi linge constant pentru a le stimula respirația și circulația. Chiar dacă par fragili, ritmul lor de creștere este uimitor. În doar câteva luni își duplează greutatea. Tot acum se formează legătura indestructibilă cu mama, bazată pe miros și atingere. Afară, zăpada acoperă pădurea, dar sub pământ se scrie prima pagină din viața lor. Când vine primăvara, familia iese pentru prima dată la lumină. Puii descoperă lumea, mirosurile pădurii, insectele, primele fructe dulci. Învață să înnoate și să pescuiască, urmărind fiecare gest al mamei. Joaca dintre frați nu e doar distracție, ci un antrenament pentru supraviețuire. Se cațără, se luptă între ei, își testează forța. Curioși și neastâmpărați se ridică adesea pe labele din spate ca să vadă mai bine împrejurimile, în timp ce mama rămâne mereu cu ochii în patru, pregătită să-i apere de orice pericol. Pădurea este acum sala lor de clasă, unde fiecare zi aduce o lecție nouă. Își dezvoltă simțurile, în special mirosul, care îi va ghida toată viața. Își marchează micile aventuri prin zgomotele lor jucăușe, transformând pădurea într-un loc plin de viață. Când obosesc, se ghemuiesc lângă mama, care îi încălzește și îi alină. În timp ce oamenii îi văd rar, pădurea este martoră neîntreruptă a copilăriei lor. Dar copilăria nu durează mult. La 2-3 ani vine cel mai dureros moment. Mama își alungă puii, nu pentru că nu i-a iubi, ci pentru că trebuie să facă loc următoarei generații. Este un act instinctiv, dar necesar. Tinerii urși pornesc singuri în lume, fiecare încercând să-și găsească propriul teritoriu. Unii se pierd, alții se apropie prea mult de oameni, neștiind încă regulile pădurii. Este prima lor mare probă de viață. În acest moment, legătura de familie se rupe brusc, iar independența devine o provocare. Fără sprijinul mamei, ei trebuie să-și găsească hrană și adăpost singuri. Hoinăresc prin păduri necunoscute unde riscurile sunt mari, întâlniri cu lupi, cu mistreți sau chiar cu uși mai mari. În drumul lor descoperă lumea cu tot ce are mai frumos, dar și mai crud. Această etapă le modelează caracterul și le decide soarta. Pe măsură ce cresc, urșii devin tot mai puternici. Un mascul adult poate ajunge la peste 200 de kilograme și își face simțită prezența oriunde pășește. Este solitar și își apără teritoriul, lăsând zgârieturi adânci pe trunchiurile copacilor. Întâlnirile dintre masculi sunt rare, dar când se întâmplă, se transformă în confruntări violente. Simțurile lui sunt uimitoare, mirosul este de 7 ori mai puternic decât al câinelui. În acest stadiu, ursul își găsește echilibru între vânătoare, cules și odihnă, devenind un adevărat stăpân al pădurii.
Acum ursul este la apogeul forței sale, se mișcă cu o grație neașteptată pentru talia lui uriașă și poate fugi mai repede decât un cal pe distanțe scurte. Pădurea îl recunoaște ca stăpân, animalele mai mici le evită, iar mirosul său domină potecile. Este timpul în care își formează reputația și își afirmă rolul în echilibrul ecosistemului. Deși pare de neînvins, chiar și un urs matur trebuie să fie mereu vigilent. Odată ajuns la maturitate, ursul intră într-o nouă etapă. Vara. Începe sezonul de împerechere. Masculii se luptă pentru femeile într-un spectacol brutal al forței. Câștigătorul își transmite mai departe genele, dar nu rămâne niciodată alături de pui. Femeia poartă singură greutatea viitorului. Gestația ei este aparte. Embrionii încep să se dezvolte doar dacă are suficiente rezerve pentru a-i duce la termen. Astfel, în mijlocul iernii, povestea se repetă, iar noi pui vin pe lume în liniștea bârlogului. Este un ciclu vechi de mii de ani, care a asigurat supraviețuirea speciei. În fiecare generație, ursul brun dovedește că este un maestru al adaptării. Puii care reușesc să treacă prin primele încercări devin la rândul lor uriași ai pădurii. Viața lor nu este doar o luptă pentru hrană și teritoriu, ci și o poveste de rezistență și continuitate. Astfel, Carpații rămân vii, iar ursul brun continuă să fie simbolul puterii și al sălbăticiei din România. De la un pui orb și fragil la un prădător de temut, ursul brun rămâne un simbol al sălbăticiei din Carpați. Este gardianul pădurilor și un pilon al echilibrului natural. Povestea lui ne amintește cât de spectaculoasă este viața sălbatică din România și cât de multe avem de învățat din ea. Dacă v-a plăcut această aventură, nu uitați să lăsați like și să vă abonați la canal pentru mai multe povești uimitoare din natură.